Bucureștiul este un freamăt. Bucureștiul e o agitație permanentă, o goană. București acasă. Să fie conștient de ce are frumos și să-și păstreze ce a rămas frumos. Pot să zic că sunt mândru că sunt bucureștean. La mulți ani București și ca să citesc tot din mine, să mă iubești așa cum te iubesc și eu. Bucureștiul este pentru mine cel mai frumos oraș al lumii. E o poveste atât de frumoasă încât, dacă m-aș mai naște de 100 de ori, tot aici aș vrea să o fac. București înseamnă viața mea. După orice călătorie, oricât de lungă ar fi sau oricât de departe de țară, cu drag vin la București. Multor prieteni le spun că Bucureștiul este patria mea. Am fost binecuvântat să mă nasc în București. București, București, fratele meu ești. Iubesc Bucureștiul așa cum este el și Bucureștiul mă iubește. Așa simt, așa îl percep, așa îl înțeleg. Sunt prizonierul Bucureștiului. Nu pot să-l uit. Aș vrea ca din orașul ăsta să rămână aerul ăla dintre 3 și 4 dimineața să bântuie pe locurile astea, chiar și atunci când nu vor mai fi oameni și nu vor mai fi decât ruine.